Și-a fost odată el patron aici în București, creatură de YouTube ce rar o întâlnești. Cu tenul măsliniu uns cu toate în viață, turnând Alexandrion dis de dimineață. Făcea patronul live-uri pline de gargară, în timpul ce și coniacul gâtlejul îi coboară. Dădea pupix la fan cu zâmbetul său lat, dar de-o vreme încoace ceața l-a luat. Certat și cu Papito, trolul cel viclean, se înjurau prin chaturi cu vorbe de golan. I-o fi dat un pupix de ziua lui prin chat, sau orgoliul mare l-a împiedicat. Nu mai scrie în chaturi, n-are nicio treabă, lumea-l curioasă, toți pe aici întreabă: unde e el patron? Pe live să ne mai zică, s-a terminat coniacul sau l-a aprins vreo frică? Poate-și plângem pumnii undeva în odaie, singur se convinge să nu mai dea târcoale, ori sub o fereastră la cătă în Constanța, hărțuind femei își crește importanța. O fi prin vreo cramă, dregător de soi, sau vinde pupix la pungă de gunoi. El patron vedetă din sectorul 5, dispărut în luptă, pierdut printre lozimi.